Bună ziua, dragii noștri! Suntem în localitatea frumoasă din Gorj, Polovragi, o localitate pe care dumneavoastră o cunoașteți, fie că ați venit aici și ați vizitat acea mănăstire care poartă numele localității, fie că ați vizitat peștera. Sunt foarte multe obiective turistice și din acest motiv sunt foarte mulți oameni care vin și vizitează această comună, iar autoritățile locale încearcă să ofere toate condițiile necesare pentru dezvoltarea turismului. Suntem aici și cu domnul primar, Gheorghe Iepure, pe care îl salutăm și ne bucurăm că ne cunoaștem în sfârșit. Bun venit în Polovragi. Domnul primar, așa cum spuneam, localitatea dumneavoastră este una turistică în primul rând, și pentru că și noi am venit cu ani în urmă tot pentru a vizita și am văzut foarte multe schimbări. Nu știu de când sunteți dumneavoastră primar, dar am văzut lucruri foarte interesante și chiar acum când am venit să lucra pe undeva la intrare în localitate, venind dinspre drumul național, da? Canalizare, dacă nu mă înșel. Vă rog frumos să ne povestiți un pic despre realizările dumneavoastră pe care le-ați făcut în această comună de când sunteți primar. Mi se pare că ăsta e al doilea mandat. Așa. Și pe urmă o să vorbim și de locurile istorice. Da, că am văzut că vă plac și ne plac și nouă la fel de mult. Trebuie să vă spun că am preluat un proiect finanțat pe fonduri guvernamentale, PNDL 1, PNDL 2, pardon, care consta în asfaltarea circa 8 km de drumuri, pe care l-am dus la bun sfârșit. După aceea am făcut o extindere de canalizare ape menajere pe circa 2 km, tot pe PNDL, și apoi am avut pe PNDL iarăși o grădiniță în comunitatea de rudari, la fel închis acest proiect. Deci tot ce a fost pe PNDL s-au închis până în acest moment. Pe PNDR, pe fonduri europene, avem pe măsura 7.2 în implementare un proiect integrat apă-canal, apă în cătunul de rudari și canalizare în sudul satului Polovragi și satul Racovița. Apa este realizată circa 90%, urmează doar să se monteze filtrele finale și da. Și la canal se mai lucrează, cred că în primăvară va fi gata întreaga lucrare. Acum se lucrează la branșamente către gospodării și urmează în această ană să fie montată stația de epurare undeva în sudul satului Racovița, deci undeva în aval, ca să preia tot ceea ce avem ape reziduale din comuna Polovragi. La fel am încheiat un proiect de finanțat pe măsura 76 din PNDL, grădiniță cu program prelungit. Pe măsura 76 am avut și dotarea Căminului Cultural și Ansamblului Folcloric. Trebuie să vă spun că am cumpărat circa 500 de costume din 6 zone folclorice ale țării, instrumente muzicale de toate tipurile, începând cu pian, pianin, orgă, contrabas, sambal, fluiere, vioară, clarinet, saxofon, taragot. Aveți instrumentiști, profesori care să predea? Da, o să vă spun imediat tot ce se întâmplă. Am dotat am mobilat Căminul Cultural, s-a realizat sonorizare, instalație de sonorizare în sala de spectacole, în sala de festivități, în sala de repetiții, dotată și cu oglinzi pentru a corecta poziția copiilor care urmează lecții de dans, și o radioficare, precum și în sala de lectură sonorizare, și un centru de radioficare pe centrul civic al comunei, de la Târg până la Biserica Parohială Sfântul Dumitru. Pe PNDR, măsura 76, avem și o biserică, monument istoric, este în lucru. Cred că, cu ajutorul Dumnezeu, zic eu, că de Sfântul Nicolae vom putea să o inaugurăm, pentru că are chiar hramul la Sfântul Nicolae și nu o să ne lase Sfântul Nicolae să nu ducem la bun sfârșit. De asemenea, pe PNDR am mai avut depuse proiecte pentru asfaltare drumuri, modernizare drumuri agricole. A fost al 6-lea sublinie cu un punctaj de maxim de 100 de puncte. Acum îl redepunem pe această măsură, pentru că nu s-au finanțat, deci al 6-lea sublinie la finanțare.
N-au mai rămas reziduri în urma licitațiilor și atunci s-a luat decizia să se redepună proiectele. Lucrăm în prezent, avem în implementare un proiect finanțat pe buget local, construirea unei baze sportive multifuncționale în curtea școlii, precum și a unei parcări. Am construit mai multe, am făcut reparații la rigole și la rigole carosabile în fața Căminului Cultural, la marketurile din zonă, la biserică și la cimitir, la dispensarul medical, aici la primărie, deci am căutat să oferim o fluență circulației de-a lungul drumului județean, pentru că și pietonală, dar era foarte aglomerată circulația rutieră și datorită parcării mașinilor era foarte greu poliția să facă față acestor parcări nereglementare. Am reușit să refacem și biserica din satul Racovița, biserica veche, spunem noi, biserica Sfinții Arhangheli, și împreună cu acel praznicat de acolo, un monument în satul Racovița, monument al eroilor. Am reușit să ducem la bun sfârșit un praznicat la Biserica Sfântul Dumitru din Polovragi, început pe mandatul domnului Făsuiescu și terminat ulterior, s-au alocat banii. În total am alocat împreună vreo 1,5 miliarde la acest praznicar. Tot pe buget local lucrăm acum la împrejmuirea Petrei Târgului și vreau să vă spun că ne folosim mult de profesorii de la Școala Populară de Artă, pentru că am încheiat un contract cu Școala Populară de Artă ca să vă răspund întrebării vis-a-vis de acești instructori. Avem 11 discipline la Polovragi, secția externă a Școlii Populare de Artă Târgu Jiu. Sunt 11 discipline și avem și la vioară profesori, și la pian, și la țambal, la chitară, la fluier, la dansuri, la țesături, cusături, artă plastică, cioplituri și împletituri în lemn. Nu știu dacă am omis ceva, dar sper să nu supăr pe nimeni, e posibil să scape ceva din enumerare. Și am discutat cu domnul director ca parte din acele deplasări pe care le avea cu meșterii populari să fie susținute și lăsați să lucreze aici la Polovragi. Acest gaz se face, întreaga manuperă este gratis, pentru că lucrează profesorul de la Școala Populară de Artă împreună cu 2-3 elevi. Copiii vor să vină, vor să învețe meșteșuguri din astea, artă populară, să cânte, să... Este efervescență. Copiii vin, spre exemplu, mâine chiar merg pentru o preselecție la România au Talent. Nu i-am împiedicat niciodată, au fost clasați și la festivalul concurs de la ProTV, de la domnul Măruță, au fost pe locul secund clasați. Deci e efervescență, copiilor le place. Vreau să vă spun că chiar ultimul eveniment de duminica trecută, susținut financiar în mare parte de către Centrul Județean pentru Promovarea Culturii Tradiționale Gorj și logistic de noi, a fost ideea domnului director Ion Cepoi, cu care am avut o colaborare foarte bună. E o colaborare mai veche pentru că sunt rezultate mai vechi de-a lungul anilor. Dar vreau să vă spun că s-a văzut implicarea copiilor și în piesa de teatru pe care a susținut, ansamblul folcloric Chelul Teatrului de la Polovragi. Copiii și-au dorit să joace în acest spectacol și chiar au făcut-o onorabil. Acum să vă zic că, pomeneam de Școala Populară de Artă, de Centrul Județean pentru Promovarea Culturii Tradiționale Gorj, în urmă cu 4 ani de zile am demarat, a fost inițiativa domnului Cepui, vă repet, tabăra de sculptură simboluri dacice, în Poiana Mănăstirii, care ulterior s-a transformat în vatră dacică. Lucrul acesta m-a determinat să întregesc și să dau denumirea de vatră dacică comunității polovrăgene, pentru că nomenclatorul pentru că au existat, avem la bază faptul că 2 luni înainte de Hristos a funcționat în Polovragi o așezare dacică fortificată, e atestare documentară, unde este Sfânta Mănăstire Polovragi funcționa așezarea laică, iar sus era așezare de apărare și de refugiu pe Piatra Polovragilor. Și trebuie să vă spun că lucrul acesta m-a îndemnat să dau denumirea străzilor, numele regilor daci, de regi daci, de preoți daci și de legende locale.
și am mai păstrat și anumite toponime. Iar indicatoarele stradale, lucrând la ele, vor fi toate inscripționate pe plăcuțe, pe standardul dacic, pe steagul dacic, deci acel cap de lucru cu coadă de terminație. Chiar am văzut unul aici la intrare la dumneavoastră cu strada, da. Am zis că este o vatră dacică și lucrul, n-am oprit la acest fapt, am mers și am obținut am cumpărat două branduri de la Osim, vatră dacic, Polovragi vatră dacică și am mai cumpărat și Polovragi vatra lui Zamoxis. Deci lucrul ăsta ne dă oarece identitate, pentru că asta ne-am dorit să avem o identitate. Și vreau să vă spun că vorbeam de acel gard de la târg, va avea același format, același tip de construcție cum este la Biserica Veche, acea împrejmuire, cu lucă și acoperită cu cușiță. Gardul de la târg va avea aceeași înfățișare, o lucă acoperită cu cușiță, și gardurile de la instituții vor avea la fel aceeași înfățișare, pentru că vrem să-i dăm o amprentă veche acestei comunități, pentru că este veche comunitatea. Și plus de asta este și protejat. Este și protejat, dar nu este, combinația piatră-lemn este o combinație destul de sobră și o conferă o demnitate. Da, am rămas surprins și de această tabără de sculptură pe care am găsit-o și încă acele personaje cu Zamolxe și cu daci și cu așa au rămas aici. Deci cei care vin și sculptează le las aici spre deliciu celor care vizitează comuna dumneavoastră. Citeam undeva că acest cuvânt Polovragi ar veni, denumirea localității de dumneavoastră ar veni de la o plantă specială cu care vracii sau vrăjitoarele făceau anumite leacuri pentru tratarea unor boli. Știți despre asta? Nu știu despre asta, dar să știți că termenul de vraci nu desemnează vrăjitori, desemnează tămăduitori. Da. Deci un fel de medic neșcolarizat. Da? Ei, acești vraci tămăduiau folosind această plantă mult tămăduitoare, care a avut mai multe denumiri, ca să zic, polvragă, polovragă, desinența e pol de la toate, polvragă, polovragă, sau da, deci polvragă și polovragă. Vreau să vă spun că s-a căutat această plantă, ea se muită, sunt tot felul de trimiteri la rădăcini bulboase, dar mențin părerea mea, pentru că peștera Polovragi, peștera lui Zamoxis, legenda spune că Zamoxis s-a retras în această peșteră și ieșea la intervale de timp să încurajeze pe daci pentru lupta lor. Ei nu se temeau de moarte, este știut acest fapt, și ieșea tocmai pentru a le arăta că suntem nemuritori. Deci omul nu este muritor, omul n-a fost făcut să moară, omul este făcut să-i dăinuiască. Dar vom dăinui funcție de faptele noastre. Și tocmai de aceea este bine să ne străduim a da ceea ce e bun în noi, pentru că lumină este în fiecare dintre noi. Și unii dintre dascălii mei chiar subliniau, și câțiva dascăli buni pe care salut, unii s-au stins, dar spuneau că suntem datori, ne spuneau copiii, sunteți datori să căutați lumina din celălalt, nu părțile opace. Să căutați lumina din celălalt și de lumina aia să vă legați, pentru că fiecare om are o lumină de dăruit. Deci lucrul ăsta trebuie căutat de către fiecare dintre noi. În momentul în care vom înceta să ne sabotăm și să ne urmărim și să căutăm să scoatem părțile bune din fiecare, vom putea conlucra. Atunci se ajunge la o complementaritate și se ajunge la un tot unitar. Dumnezeu n-a creat omul pentru a-l trăi izolat. Omul, prin definiție, prin creație, zice Dumnezeu să facem om după chipul și asemănarea noastră. Exprimarea lui Dumnezeu n-a fost zic să fac, a zis să facem. Deci există cel puțin două persoane la creație, da? Din această exprimare. Deci omul este după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Deci trebuie să fie o ființă socială. Și asta trebuie să rămână. Omul trebuie să socializeze astfel încât prin socializare, ce văd eu? Nu văd altceva decât o șlefuire
a fiecărei persoane în parte, nu a personalității, a fiecărei persoane în parte, psihic, moral, social, dar spiritual, dar și în ceea ce privește relația, deci când zic social, zic relația de societate, dar și relația familială. Și de aici sunt multe. Bărbatul și femeia sunt complementari ca un tot, ca un om, pentru că Eva este parte din Adam, deci amândoi fac un tot, dar omul în sine, pentru că prima creație a fost a lui Adam, omul în sine este o ființă socială, deci e creat ca și ființă socială. Și atunci noi trebuie să căutăm să socializăm. Iar socializarea nu înseamnă să ne desprindem de rădăcini. Socializarea nu înseamnă de la mine încolo sau doar eu. Socializarea înseamnă să respectăm părinții, bunicii, străbunicii și așa mai departe. Și să aducem în față, pentru că, de fapt, asta este identitatea noastră și atunci ne mărturisim pe noi înșine și îl mărturisim pe Dumnezeu, bineînțeles. Frumos spus și este așa impresionant, ți se zbulește pielea pe mână, pentru că gândiți foarte profund și lucruri adevărate, lucruri care ar trebui să se întâmple și, din păcate, vedem cu toții că în ultima perioadă se întâmplă niște lucruri ciudate, dar cu credință în Dumnezeu și că cumva lucrurile, acest buboi se va sparge cândva, că nu o să meargă la infinit și roata se învârte și așa și vom redeveni acel popor de care să fim mândri, așa cum au fost înaintașii noștri, așa cum și-au dat viața pentru fiecare părticică de pământul acesta. Am câteva păreri vis-a-vis de ceea ce se întâmplă. Nu sunt păreri politice, nu sunt păreri sunt păreri de rostogolire a vieții, zic eu. Pentru că e nevoie să ne rostogolim și să percepem. Dacă ar fi numai soare, n-am ști să apreciem soarele. Faptul că vine și nor și plouă, dar și ploaia hrănește. De suferința înnobilează omul. Suferința nu face altceva decât să facă o conexiune între minte, între raționamentul mental și raționamentul sufletesc, între minte și suflet și inimă. Nu facem altceva decât să filtrăm singur ceea ce trăim și atunci să ne trezim la realitate, să vedem ce înseamnă sentimentul, ce înseamnă empatia, ce înseamnă dăruirea ideii, dăruirea faptei și dăruirea sinelui. Doar prin acestea, dar după ce experimentăm. Vorbeam mai înainte că tineri fiind nu pricepeam. Poate că pricepeam, dar nu ne explicam. Încă nu se realizase o conexiune minte-suflet. V-am spus rațiunea mentală și rațiunea sufletească. Vedeți, odată cu trece, se creează în timp. Și cred că și poporul nostru are nevoie de asemenea rostogoliri, pe cum le-am numit eu, pentru că spiritualitatea se naște în urma rostogolirii. Nu e un dat așa, e o trudă. Dumnezeu a creat lumea în 7 zile, dar Dumnezeu n-a contenit creația, creează în continuare. Și pe noi ne-a făcut co-creatorii. Deci noi avem har asupra noastră, pentru că prin har trăim datorită Duhului Sfânt, trăim datorită faptului că Dumnezeu a lăsat și vorbeam de conștiință, e acel vierme neadormit pe care recunoaștem sau nu recunoaștem, ne mustră. În momentele noastre de liniște și de interiorizare, descoperim că avem mustrări de conștiință și ne judecăm faptele bune sau rele, abaterile, calea bună, ne descoperim mândriile, orgolile sau căderile, pentru că toate nu fac altceva decât să te definească și să-ți dovedească faptul că, neraportat la Creator, n-ar putea exista această masă dacă n-ar fi în spate un tâmplar. N-ar putea exista un ceas dacă n-ar fi un ceasornicar. Nu poate exista televizor dacă nu sunt în spate niște electroniști. Da? Deci toate astea, tot ceea ce avem noi, trebuie să conștientizăm că este fapt al unei creații. Și noi înșine și totul. Dar la rândul nostru trebuie să creăm. Și noi putem crea prin fapte, material sau imaterial. Putem clădi cu cuvântul, putem jigni, dar în aceeași măsură putem să fim împăciuitori. Da? Putem să mângâiem sau putem să rănim. Deci lucrurile astea sunt simplu de făcut. E în alegerea noastră a face. Dumnezeu ne-a dat o libertate necondiționată. Ne-a dat doar niște repere și noi suntem datori să le căutăm. De fapt, ni le lasă la îndemână. Și ne-a lăsat prin acest vierme, ne-a dormit prin conștiință, pentru a ne întoarce mereu la repere. Pentru că conștiința stă ancorată în reperele conștiinței, în reperele morale. Foarte frumos spus.
Domnule primar, să vă dea Dumnezeu sănătate și mulțumim că am avut acest interviu destul de constructiv și care ne duce așa cu gândul că încă nu e totul pierdut. Noi vedem așa și dumneavoastră, ca de altfel pe zi ce trece, că așa uneori societatea se degradează, o ia la vale, dar, așa cum am spus, se răstogolește și lucrurile se vor schimba în bine. Să vă mai fac o completare, dacă îmi permiteți. Polovragiu are o entitate nu numai de la Daci. Polovragiul are o entitate, conform legendelor și tradițiilor locale, de la stră. Cred că dintr-un începuturi a funcționat, pentru că legendele noastre spun că aici au locuit niște oameni uriași, de 3-4 metri înălțime, jidovi. Mărturie este oborul jidolor, o dolină săpată în piatră pe lângă așezarea dacică fortificate, despre care bătrânii se spuneau că și închideau animalele domestice. Tot bătrânii, chiar bunica mea îmi povestea că copiii oamenilor erau prinși în mână de copiii de jidov și zicea, uite mamă, pot să mă joc cu el, și zice, să nu-l vătămi, să-l cruți, pentru că ei vor moșteni pământul. Deci, până la urmă, acești jidovi, indiferent de mărimea lor, erau înțelepți și blajini. Și întotdeauna mi-am pus întrebarea de acest termen al blajinității, de ce au descoperit-o, pentru că ei, cred că desemnează exact această toleranță, blajinitatea, desemnează multă toleranță și în același timp și sprijin. Ceea ce s-a și transmis, termenul corect s-a și transmis și este păstrat în continuare în forma inițială. Tot despre ei spuneau bătrânii noștri că se spălau cu apă din râul Oltesc, sunt cu un picior pe piatra Polovragiului și cu un picior pe piatra Băii de Fier. Deci, dacă avem în vedere măreția cheilor Oltețului, care sunt piatra Polovragiilor, este la o altitudine de 1000 de metri, iar platoul Polovragilor este la 600 de metri și Oltețul, Talvegul Oltețului, este cu 40 de metri mai jos. Deci la 640 de metri s-a ajuns să iei apă din Olteț, pare de domeniul fantasticului. Dar Oltețul a avut 3 niveluri de curgere, nivelul superior, da? În nivelul median a format acele peste 40 de grote și peșteri. Dacă priviți cheile Oltețului de aici din aval, se și observă o terasă mediană, în acea terasă sunt peste 40 de grote și peșteri și tot în acel interval s-a format și peștera Polovragi. Ultimul nivel de curgere, cel actual, în care descarcă și acum partea activă a peșterii. Peștera are peste 10 km de parte fosilă, cartați, da? Și partea... Mai puțin, aproape 1 kilometru de vizitat. Nu, e mai mult de vizitat, dar deschis publicului larg sunt 600 de metri, iluminat. În rest, da, se poate vizita, nu e o problemă. În schimb, s-au luat măsuri pentru că s-a ajuns la vandalizare și lucrul ăsta nu este bun nici pentru natură, nici pentru noi și nici pentru înaintașii noștri, pentru memoria lor. Au circulat foarte multe legende vis-a-vis de comorile dacilor ascunse. Și căutătorii de aur au rupt, fără să gândească mult, au luat salamitele, au distrus pereții, sunt și ce le-am flăcărat asta, pentru că vorbeam de acele grote care sfârșesc prin colmatări. Normal, când râul s-a retras, s-a și colmatat, dar asta înfirmânta faptul că era material aluvionar depozitat. Le-am flăcărat imaginația și a zis, este posibil aici să fie ascuns ceva. Așa s-a extins aceste căutări. Da. Unii au mai și găsit în urma descoperirilor, că tocmai discutam în urmă cu ceva timp la Argeș, da? La Jidova, este un castru roman Jidova, se numește acolo, lângă Câmpul Lung, și asta spuneau și istoricii de acolo, că unii, ei ca specialiștii nu prea au voie să folosească aceste scule de depistare a monezilor, așa, da, în schimb hoții vin și își fac de cap și ia tot ce le trebuie și că au găsit, de asta au și furat foarte multe comori. Așa cum bănuiesc că și din zona asta au fi găsite cumva ceva, de tot insistau să caute, nu? Cu siguranță, căutătorii au fost totdeauna din vechime. V-am zis, pentru că sunt și foarte multe legende și povestiri care circulă vis-a-vis de asta. Cunosc foarte mulți bătrâni, unii s-au stins, alții mai sunt în viață, care spuneau
de căutările copilăriei și adolescenței, dar și de bătrânilor care la fel căutau, precum și de oameni străini. Cert este că la noi se spune că comorile de aur nu aduc bine. Da, sunt blestemate, pentru că întotdeauna când s-au ascuns și ce înseamnă, din punctul meu de vedere, acest blestem? Când au fost 2-3 tănuitori, unul a pus gând să moștenească totul și sigur s-a dus și a scăpat de ceilalți sau i-a făcut să uite sau a strămutat acea comoară. Și condițiile, normal că apar blesteme, apar da. Deci, nu este exclus nimic, dar cert e că în ciuda căutărilor, Polovragiu trebuie să rămână acea așezare în care și-au găsit liniștea, a fost habitatul vechilor daci, habitatul jidovilor, habitatul celor care au urmat după daci, și noi, de fapt, tot daci suntem fii de daci. Daci ne-au spus romanii, ne-au dat de această denumire, dar de fapt noi am fost traci, am fost alte triburi, au numit altfel. Mă rog, noi suntem urmașii celor care au fost pe acest pământ și v-am zis, faptul că se caută o comunicare, o comuniune cu vechiul, cu rădăcinile, pentru că eu susțin de fiecare dată că dacă un pom nu are rădăcinile adânci și nu sunt udate și păstrate vii rădăcinile, e sortit eșecul, e sortit uscării și arderii lui în foc. Deci, pentru a întreține vie entitatea noastră, trebuie neapărat să ne amintim în permanență de strămoșii noștri. Și să-i cinstim. Mulțumim, domnul primar. Vă urăm succes în continuare, să faceți din localitatea asta. O să mai venim pe la dumneavoastră pentru că vreau să vorbim și despre turism. Așa, să dezvoltăm puțin, pentru că am văzut în ultima perioadă s-au construit foarte multe pensiuni, hoteluri mai puțin, dar pensiuni foarte multe. Așa, și pentru că localitatea este din ce în ce mai vizitată. Vă mulțumim încă o dată și vă urăm succes. Doamne ajută, vă așteptăm cu plăcere. Mulțumim frumos și dumneavoastră și vă spunem la revedere.